Stop! Pune pauză acum, apasă butonașul de like și abonează-te. Vă las cu videoclipul. Bine v-am găsit la al treilea meu episod. Astăzi vom juca Friday the 13. Un joc puzzle simplu, cred, în care, bine, eu am văzut jocul. Am văzut la mulți youtuberi că se jucau. Nu jocul acesta puzzle, ci jocul cu în sine. Sperăm că nu este foarte greu, puteți să-l găsiți pe Magazine Play sau pe orice jucați voi. Și cred că asta trebuie să facem. Să omorăm toți oamenii care îi vedem. Merge puțin în lag când filmez pe Mobizen. Și de-aia se mișcă cam așa în reluare. Chiar dacă eu am un telefon bun. Este cam simplu jocul așa la început. O să dau skip la chestiile astea că sunt cam plictisitoare. Bine, chestiile astea care sunt speciale o să încerc să le nimeresc. Da, sunt foarte scârboase. Oricum nu este nicio problemă. Cred că voi puteți rezista la chestiile astea. Apar reclame ca de fiecare dată. Ok, gata, am revenit. Acum cred că va trebui să se oprească reclamele pentru că știți voi șmecheria care nu mai primiți reclame. Ok, am revenit. Să facem și noi câteva nivele. Eu sper să facem, nu știu, 10, răspund. Măcar 10, cred că mai avem 8, dar eu vreau să ajung la următorul capitol. Nu știu dacă este foarte greu, dar o să încerc. Și văd că devine din ce în ce mai puțin greu. Fuge. Nu am văzut. Așa să fugă. Scuzați-mă că mi se mișcă cam în lag, dar nu știu ce problemă are. Iac. Dacă mai vreți episoade, măcar să strângem și noi 3 like-uri. 3 like-uri. Cam cât ne-am strâns și la primul episod. Să-mi ziceți dacă aveți jocul sau la ce nivel sunt. Presupun că sunteți profesioniști. Ok, încă un final kill. Iarăși chestii foarte scârboase. Îmi zice să le omor, dar nu știu cine este capul acela din sus stânga. Ok, ultimul kill. Și este simplu să nimeresc chestia aia, nu știu cum la început am ratat-o. Oh, ce se întâmplă? Ok, era în cap. Ce? Ok, o cutie. Cutiile îmi dau arme. O să vreau toporul acesta, pare frumos.
Este cam dificil acest puzzle. Dar nu prea dificil așa pentru... Din câteva încercări poți să le faci foarte simplu. Ca acesta. O să dau skip pentru că nu prea mă interesează chestiile alea. Să ziceți dacă vreți să le las sau nu. Acesta a fost dificil pentru că s-a cam lăguit și de-aia nu am știu. Și dacă calitatea la video nu este bună, să știți că vă dă automat pe 144, chiar dacă puteți să dați pe 360. Cred că n-am făcut bine, că am căzut în apă. Ok, dau restart. Ce face chestia asta? Ok, cred că am înțeles oarecum ce trebuie să fac. Cred că este ok. Ok, am revenit. Am fost o problemă de nu mai... mi se blocase și nu înțelegeam de ce. Ok, fix de la jumătate am pus. Să... Acum să văd de la ce nivel. Ok. Mai avem puține nivele. Da, a început să miște mai în lag acum. Nu înțeleg care este problema. Uitați-vă și voi ce lag. A rămas blocat aici. Este dificil. Nu, m-am blocat aici. O să dau mai în spate. Revin când îmi dau și o seama. Ok, am uitat să dau drumul la filmare. Când se întâmpla chestiile astea. Ok, le-am ars. Ați pierdut decât un nivel, adică eu am uitat să dau drumul la filmare și mi-a zis capul ăla din stânga că poți să îi sperii și să se arunce în foc. Atât a fost de pierdut. A fost foarte scârbos chestia. Ok. Mai am decât 2 nivele. Să sperăm că reușim să le terminăm foarte rapid. Ok, o să dau în jos, serie, dar nu trebuie făcut așa, cred. Că eu pot să mor în foc. Da, nu cred că este ok. Aha, am înțeles cum. Ar trebui... Nu. Nu este bine. Deci. Este foarte dificil jocul ăsta. Eu cum pot ajunge la omul ăla? Uitați, dacă eu mă duc în foc și eu mor. Ok. Nu o să vreau să mă duc în foc. Dar nu știu cum să fac să sperii pe ăsta. Este foarte greu. Ah, aceeași chestie. Nu înțeleg.
Deci îl omor pe ăsta. Gata, am înțeles. Era pur și simplu. Adică... Ok, îl omorăm și pe ăsta. Ok, am omorât-o decât pe aia, n-a fost ceva wow. Sperăm că nu... Exact. Ok, presupun că nu este ceva greu de făcut la nivelul acesta, adică este ultimul. Cred că o să mi se închidă filmarea pentru că nu suport 11 minute, mă duc repede să omor pe băiatul ăla. Ok, sunt aici. Bun, merge să dau în dreapta. Gata. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați de butonul de like și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa! Ok, înainte să închei, voi deschide această cutie din care va pica o armă.